Salutați și bine am găsit la un episod. Primez episodul fix după ce am filmat pe acela, deci n-am apucat să citesc comentariile. Aici o să avem chestii faine de făcut, vă spun direct. Aiupo! Aha! Urcă! Ce scriem aici? Avian flu. Here to stay, CTA, nu te mai mișcam așa de să te citesc. Așa, hai că am început. Hai să vedem, să vedem, fă ce faci. Ce faci tu, drăguț. Nu știu, nu intru la lumea asta psihopată. Shen. Ok, fufă. Aici avem de fugit o groază. Stați așa. Stați și. Stați calm pe aici. E funny totul. Funny moments. Dar unde, Doamne, se merge pe aici să-mi spuneți? Trageți cu proiect. Ăștia trag pe mine să-mi soară pe asta. Cum asta e veche rău. Consurat. Dacă n-am ce face. Îmi piși pe liftul vostru stricat. Hai, fă! Bam! Sparge geamul. Urcă-te mai repede în cioaca mea. Și pe aici? Ok. Păi spune cioaca mea, trebuie să fac eu pe aici. Ce fac eu? Alerg pe aici. E nebună. Sparge geamul. Aolo, cum dă ăsta? Mama mia, pizzeria! Jump, bam, 3980. Ai, bă, cioaca mea. Aoleu, baci joc de viață și speranța mea. Ai, îmi trebuie să ajung pe aici. Sorry. Eu nu mai știu cum să face, că n-am mai jucat de mult mirosesc, să nu mă dați așteptată. Că n-am jucat de mult mirosesc, că... Na. Recina. Urcă, bă, mai repede, că vor ăștia să vină după tine. În bărbații ăștia după tine, visul tău. Deci la ei nu, la ei funcționează nenorociți, dracu. La ei funcționează nenorociților, a? Ai naibii. Păi și eu pe unde pana și Cristelnița mea merg pe aici? Acolo, nu acolo, hai pe acolo. Putem, mă! Mergi! Nu! Care mă fute, mă, în spate? Tu-te recu. Salutare tuturor și bine am găsit la un episod de miros, la continuarea la Mercedes, doamne. Scuze, am trecut mai departe. Dar scuzi că am trecut mai departe și nu am așteptat. Dă peste cap. Sar. Ok, sar. Păi și pe aici unde trebuie să merg eu? Nu știu unde trebuie să merg, nene. Ok, deci ce-i bine. Deci.
Mergem pe perete, pe perete, pe perete, pe perete. Fugi. Ok. Ah! Căzui, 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 căzui. Ok. Jos. Ok. Ah, ce mă, că am uitat ceva. Ok. Și nu știu ce trebuie să fac. Nu ajung acolo. Partea. E prea sus. Nu știu. Nu am idee. Nu am idee ce trebuie să fac. Nu am idee ce trebuie să fac. Nu. Nu știu. Uite, dacă urc aici, nu pot să sar acolo. Vedeți? Arată-mi, bă, și mie trebuie să mă duc. E sor la ochi, unde trebuie să mă duc, frate? Nu merge, vezi? Nu merge nici una. Deci,
Ia stați. N-are cum. N-am cum să ajung. De acolo trebuie să ajungem. Vedeți? Nu pot să ajung. Ce nu vrei, femeie, să cooperezi și tu? Uite, că nu vrea. Cum să urc eu acolo, să sar pe asta, dacă asta nu vrea? Nu vrea. Bun, deci cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Mulțumesc pentru atenția. Nu mai știu ce să de ce mai departe. Pe data viitoare, bye bye.